Dacă ai dat peste acest videoclip, nu e o întâmplare. Dumnezeu vrea să-ți vorbească. Când totul în jur arde și furia oamenilor se revarsă ca un potop, când ura sfâșie aerul și luptele se dau chiar împotriva ta, să nu te temi. În miezul haosului, când inima îți tremură și pământul pare să se destrame sub pașii tăi, Iisus este acolo. El nu doar vede, ci simte. Îți atinge rănile cu mâini pline de lumină, îți învăluie sufletul cu iubire care nu se clatină. El șoptește pace. În mijlocul furtunii, aduce vindecare acolo unde alții aruncă foc. Te protejează, te ține. Nu ești singur. Niciodată. Dacă simți că acest mesaj ți-a vorbit, lasă un like, abonează-te, distribuie și comentează. Fii binecuvântat!